Inspectoratul Teritorial de Muncă Mehedinți a efectuat mai multe verificări de la începutul pandemiei la diferiți agenți economici. Cuantumul sancțiunilor contravenționale a fost de 280.000 de lei. De la declararea stării de urgență, Inspectoratul Teritorial de Muncă Mehedinți a făcut mai multe verificări, printre care și modul în care angajatorii respectă prevederile legale referitoare la șomajul tehnic. Începând cu data de 16 martie 2020, dată care coincide cu declararea stării de urgență, Inspectoratul Teritorial de Muncă Mehedinți a efectuat controle la agenții economici din județul Mehedinți cu precădere în vederea respectării legii 55/2020 privind prevenirea și combaterea efectelor pandemiei cu COVID-19. În această perioadă s-au desfășurat un număr de 158 de controle. Au fost depistați un număr de 14 persoane care desfășurau activitate fără forme legale de angajare. Au fost aplicate 14 sancțiuni contravenționale. Cuantumul sancțiunilor contravenționale a fost de 280.000 de lei. Controlele au fost efectuate împreună cu alte instituții, precum DSP, IPJ Mehedinți, ISU Mehedinți și DSVSA. În perioada stării de alertă, la nivelul Inspectoratului Teritorial de Muncă Mehedinți, sub coordonarea Inspecției Muncii București, au avut loc, s-au desfășurat campanii privind identificarea cazurilor de muncă nedeclarată și verificarea modului în care se respectă dispozițiile legale în domeniul securității și sănătății în muncă la angajatorii care desfășoară activitate în domeniul de fabricare și comercializare a produselor textile, confecții, pielărie și încălțăminte. S-a mai desfășurat de asemenea campania națională privind verificarea modului în care angajatorii respectă prevederile legale referitoare la suspendarea și executarea contractelor individuale de muncă, campanie care este încă în desfășurare. Este vorba de acei angajatori care salariaților au beneficiat de șomajul tehnic. S-au efectuat acțiuni de conștientizare a angajatorilor cu privire la necesitatea stabilirii de programe individualizate de muncă în vederea reducerii riscului de contaminare cu COVID-19 pe durata stării de alertă. Controlele s-au efectuat împreună cu celelalte instituții ale statului. Amintim aici reprezentanții IPJ Mehedinți, DSP, DSV. Efectuăm de asemenea controle cu reprezentanții de la ISU. Scopul comun al acestor controle este aceea de a conștientiza angajatorii cu privire la necesitatea stabilirii măsurilor pentru a se reduce riscul de contaminare cu COVID-19.